alarmii continuă de scinderile la românii care au petrecute ilegal, ce ne poți spune? Au fost în continuare controle peste tot în țară, peste 20.000 de angajați ai Ministerului de Interne, polițiști și jandarmi s-au angajat în inspectoratelor pentru situații de urgență, au fost prezenți pe străzi, s-au făcut verificări, s-a și descins acolo în locațiile unde au continuat petrecerile din vacanța de Revelion și amenziile au curs pe bandă rulantă. Mii de români au fost sancționați în ultimele 24 de ore. De altfel, în această mini-vacanță, amenziile au depășit 5 sau chiar 6 milioane de lei dacă adunăm tot ce s-a întâmplat chiar din ajunul anului nou. Mai mult decât atât, polițiștii avertizează că vor fi controle dure și astăzi foarte mulți români se întorc din această vacanță și vor fi controle rutiere peste tot în țară.